Zi fufu! Te-a fript, Alex? Nu! Uite, haide, dă-i permița, Alina. Stai puțin, mi-a dus mie papucul, te rog. Ha! Haide, nu te ia fetița. Haide, uite-te aici la mine. Nu te ia fetița. Haide să te îmbrăc, uite-te acolo. Fetița nu ia permița. Uite-te că nu e a florit, dacă o iei, te bat. Au! Gata, știu cu ce să te bag.